Dar spun asta în permanență, cu orice prilej. Criza este și un test de valabilitate a legislației competiției, concurenței, și în aceste condiții, doar cei care sunt capabili să facă față concurenței, în aceste condiții, sunt actorii câștigători. Cu siguranță, dumneavoastră, toți cei care sunteți prezenți la acest eveniment, faceți parte din această categorie de învingători. Cu siguranță, această categorie de învingători trebuie să-și amplifice performanța și prin aceste formule de colaborare. Forumurile sunt extrem de importante. Dar un forum e important prima oară, al doilea forum este important ca și primul, dar dacă al treilea forum nu se finalizează cu activități și contracte clare, forumul n-a fost un succes. Din punctul ăsta de vedere, cred că strategiile pe care trebuie să le adopte, în primul rând, autoritățile, și care, de fapt, să fie rezultatul consultării mediului de afaceri, trebuie respectat cu mare seriozitate. Prioritățile, sigur, sunt activitățile comerciale. Comerțul nostru este un comerț bun, depășește 2 miliarde de euro, aproximativ este chiar echilibrat cu 1,4 exportul românesc, restul, adică 1,3, este importul. Deci este un comerț echilibrat. Însă potențialul celor două economii este cu mult mai mare. Astfel de evenimente ca asta de astăzi, ca și alte evenimente organizate de sistemul cameral, dar și de mediul de afaceri, în general, prin alte formule, sunt de natură să modifice în sensul de amplificare a acestor schimburi comerciale. Sigur, din punctul ăsta de vedere, o prioritate ar trebui să fie în dezvoltarea noastră. Complementaritate. Este un element fundamental pentru a echilibra comerțul. Dar, în primul rând, bazându-ne pe această complementaritate, care ea este deja identificată de structurile consultative din cele două țări și doar trebuie utilizată. Celălalt element, acestea sunt elemente, dacă vreți, care ar putea să contureze o strategie comercială a României și a Bulgariei. Celălalt element, la fel de important, este cel legat de piața regională. Piața regională este o realitate pe care, dacă corect o vom administra, cu siguranță va fi benefică atât pentru oamenii de afaceri din România, cât și pentru colegii din Bulgaria. Dar în această privință a complementarității trebuie și coerență, perseverență și stabilitate. Schimburile comerciale sunt schimburi comerciale importante, dar nu trebuie uitat că valoarea lor și durata acestor contacte se realizează prin implicarea în proiecte industriale. Proiectele industriale trebuie să devină, dacă vreți, o altă prioritate a strategiilor noastre. Experiența românească, experiența bulgară, e suficientă pentru ca astfel de inițiative să se poată concretiza rapid. Aceste proiecte industriale mi se pare extrem de importante dacă abordăm piețele, dacă vreți, tradiționale pentru România, dar cu siguranță și pentru Bulgaria. Mă gândesc la Africa, mă gândesc la Asia. Acolo unde România, înainte de 90, a furnizat instalații complexe și care și astăzi sunt în funcțiune, iar specialiștii români și astăzi sunt recunoscuți ca specialiști deosebiți. Cu siguranță același lucru e valabil și pentru colegii din Bulgaria. Ori această colaborare pe terțe piețe ar trebui să constituie obiectul unor analize, inclusiv la nivelul guvernelor. Dar până guvernele vor realiza așa ceva, cred că structurile camerale sunt cele chemate să facă acest demers. Camera României, Camera Bucureștiului, este gata să facă un astfel de demers și împreună cu colegii din Bulgaria să putem genera un proiect care să reprezinte atractivitate pentru toată lumea.
Interesul nostru, ca mediu de afaceri, este legat și de partea de cercetare. Aici este un domeniu neglijat, dar care poate avea o contribuție semnificativă la amplificarea schimburilor. Din punctul ăsta de vedere, România este o țară, probabil să știe, performantă în anumite domenii. România va deține, de fapt, cel de-al treilea laser mondial. Este un domeniu în care România are o competență recunoscută mondial și în care, cu siguranță, parteneriatul cu Bulgaria, cu colegii din cercetarea bulgară, trebuie să devină o realitate. Sunt și alte domenii, domeniul nano, din general materialelor noi, în care România are competențe, în care are și deosebite laboratoare. Ar putea, de asemenea, să fie un alt domeniu în care schimburile noastre cu Bulgaria să devină o realitate concretă. Sistemul cameral românesc se implică, așa cum e recunoscut, în promovarea oportunităților de afaceri în toate mediile, deci inclusiv în Bulgaria și din Bulgaria. Camera Bucureșteană are o strategie proprie, deschide birouri de reprezentare cu activitate, subliniez acest lucru, complementară la reprezentanțele comerciale ale României. Aceste birouri de reprezentare preiau și prezintă în diverse zone oportunitățile noastre. Recent am deschis un birou pentru zona Magrebului, la Rabat. Strategia noastră prevede deschiderea noastră de birouri și în alte zone. Cu siguranță și aceste birouri de reprezentare a Camerei Bucureștene pot fi folosite de către colegii noștri din Bulgaria. Încă o dată vă felicit pentru inițiativă. Mă bucur că am fost invitat și reprezint mediul de afaceri românesc, nu numai cel bucureștean, și toată deschiderea noastră pentru cei care doresc să facă afaceri în România, în care Camera, cu siguranță, este singurul partener adevărat care poate oferi informații celor care doresc să aibă afaceri în România. Încă o dată vă mulțumesc și vă felicit.